Pentru aceia care conștientizează că bolile în oameni apar în timp, unele în 10 de ani, și ce vedem noi astăzi ca simptom de durere este doar un nivel avansat al bolii interioare, este acest video. Ei bine, prea înțelepți și dragii mei prieteni, acest video l-am gândit să fie util acelor oameni care vor să înțeleagă natura ființei umane și să știe că din vremuri străvechi s-a constatat că cei care supraviețuiesc mai mult pe această planetă au multiple opțiuni când stau în natură, când stau în mijlocul mirosului și mișcării ei. Viața multor triburi sau multor oameni de la țară care trăiesc doar cu ceea ce natura le dă, putem vedea asta prin mii sau zeci de mii de exemple. Acești oameni consumă unele lucruri care cumva viața este mult mai susținută și mult mai puternică în interiorul omului și, evident, apare și este mult mai lungă. Acești oameni nu îmbătrânesc ca cei din societate, dar, de exemplu, dacă unul dintre ei, dintr-un accident, moare, să presupunem că se face autopsie, se va observa, științific vorbind, că nu au boli cardiovasculare, nu au boli de miocard, nu au probleme osoase și așa mai departe. Ei bine, mulți oameni la noi în societate din păcate, nu își furnizează templului său interior acele lucruri benefice și puternice din natură. Evident, din lipsă de timp nu fac asta și din lipsă de accesibilitate, pentru că muncim mult și nu mai stăm în natură. Primim beneficii sociale foarte multe, dar nu și pe acelea naturale. Și de asta e nevoie ca prin acest video, prin această susținere, să intervenim în această direcție. Cum ajungem noi să fim utili în societate în timp ce gustăm, mirosim și trăim cu legile naturii pe care o avem în jurul nostru? La noi în societate este de fapt acum, astăzi, o intoxicare masivă cu alimente modificate genetic, cu o dietă ultraprocesată, care știm foarte bine că este o cauză majoră pentru foarte multe boli umane. Această dietă făcută la nivel industrial, care conține foarte multe ingrediente, emulsifianți, glutamat și așa mai departe, și nu vedem în această dietă minerale, legume, fructe sau măcar carne în ceea ce consumăm, și dacă folosim acele alimente ultraprocesate, nu o să ne fie bine. Aceste diete, mai ales ceea ce găsim în magazine și mai ales supermarketuri, distrug celula la nivel microcelular în molecule, se întâmplă o defecțiune mare. Pentru buna noastră conștientizare este imperativ necesar să știm că ceea ce consumăm noi astăzi modifică epigenomul altor generații viitoare și în același timp ceea ce noi consumăm astăzi distruge metabolismul nostru actual, adică funcțiile noastre de digestie, homeostazia, adică echilibrul intern, cât și funcții naturale a organelor noastre vitale și nu mai gândim și nu mai simțim și nu mai ne mișcăm coerent în viață mai departe. Din ceea ce noi avem astăzi disponibil în marile supermarketuri, din nefericire pentru viața omului interioară, apare foarte des glucoza și fructoza, care vedem că intră prea mult în sânge și aceste alimente industrializate distrug în timp viața omului. Uriașa mea și puternica mea dorință pentru tine este să modificăm acele lucruri sacre în noi, acele decizii care vor determina ce vom alege mai departe în viață. Astfel vreau să nu ajungi la a perpetua altora din jurul tău sau a generațiilor viitoare care vin după tine aceste cumva plăceri temporare sau o ignoranță constantă pe care unul dintre noi o avem, și ar fi util să ne gândim și la ceea ce lăsăm mai departe în viața pe care unii o să o vadă la noi. Așa că pentru o bună cunoaștere a acestor remedii și cum să facem aceste lucruri încât să facem schimbarea pentru bunul nostru mers al lucrurilor, avem acest site 120years.live, 120 de ani.viață. Este un proiect dedicat longevității și măririi duratei de viață, care aduce din lumea orientală și din știința occidentală cele mai noi și cele mai puternice remedii pentru a prelungi condiția vieții noastre umane. Așa că vreau să susții și tu această cauză de a fi un exemplu pentru ceilalți, cât și pentru ceea ce vine după tine, împreună cu mine. Să-ți fie de mare bine!